roșu la gât, un fular și așa mai departe. Eu mi-am pus o căciuliță, suntem în cea mai frumoasă piață din România, renovată și adusă la standarde europene și cu siguranță aveți ocazia până la orele 1 să asistați la cel mai special și mai profesionist revelion din toate câte se organizează în România. De ce spun astea? Sunt multe orașele din țară unde în această noapte sunt spectacole de revelion, dar numai aici, atenție, numai aici, sunt două titulaturi celebre de peste hotare, deci artiști străini. În rest, în toate orașele țării, inclusiv în capitală, sunt numai artiști români. Deci Focșani, încă o dată, pe locul întâi în ceea ce înseamnă spectacole de revelion. Așa cum ne-am obișnuit, avem deschidere fastoasă, plină de verbă. Nu putem trece la revelion fără tradiții românești de iarnă, fără cel mai important ansamblu profesionist folcloric din această parte a țării. Este vorba de ansamblul folcloric profesionist Saravancii. Haideți, începe să urcați orchestra în frunte cu maestrul Marcel Ghinea, dansatori. Maestrul Marcel Ghinea, pentru prima oară cu instrumentul pe care îl stăpânește cu o virtuozitate rară, e vorba de copză, o copză pe care i-a transmis-o marele maestru Grigore Chiazin.